No, hai salut la toată lumea, eu sunt Aris. Astăzi vă spun povestea din școală. Dar înainte să începem, vreau să-mi dați un like și subscribe, pentru că am muncit mult. Okay. Mai aveam câteva zile până la vacanță și eu cu Alex luasem pauză. Bine, toată clasa luase pauză, dar ne gândim noi, hai să mergem mai acolo. Practic, noi vreau să mergem aproape de cancelare să vedem dacă mai erau niște copii acolo, că erau niște copii care vreau să ne bată, dar în fine. Ne uităm noi, nu e nimeni. Și văd pe domnul Gabi că iese de acolo. Mi-a zis, Alex, ce mă? Vezi că e ușa deschisă la cancelare, uite că mai e cineva. Domnul Gabi uita să se închidă ușa și noi ne-am uitat. Nu mai era nimeni. Zic, hai să intrăm. Nu, haide, Nu. Nu fii prost, vrei 10 la mate? Da, bine, hai. Intrăm noi acolo, ne uităm stânga-dreapta, nimic. Ok, chidem ușa încet. Alexe, ce mă? Ce mă? Uite acolo. Practic acolo era niște foi corectate. Uitam la niște foi corectate. Nu am citit tot. Mă uitam eu. Alexe, dar unde dracu sunt catalogele? Mâine mă întreba, crezi că-s director? Nu știu, mă întrebam. Mă uitam noi stânga-dreapta. Uite-le acolo. Da, mă uit. Deschidem noi. Eu primul, gata. Bag un 10 la mate și 1 la română și gata, pe full. Bag un 10 la mate, 1 la română, aveam câteva absențe, l-am încercuit. Gata, mă duc la Alex, aveam și asta câteva absențe, le încercuim și pe alea și zic, hai mă să vedem. Îi bag un 10 și lui la română și la mate și am zis, hai să băgăm lui Teo și lui Raisa un S. Bine, hai. N-am băgat un Teo și lui Raisa în S și i-am pus că au fost absenți încă 2-3 zile. Vă dați seama când a văzut domnul, cred că le-a bătut sau căca pe domnul. În fine, lasă gând glumele la o parte. Așa. Partea bună a terminat-o, dar Teo și părea să vină lângă noi. Ce faceți, mă? Uite, stăteam. Alex vrea să spună că am fost până la cancelare și mi-am uitat la el. Din privire n-am înțeles, i-am spus, taci. Așa. Ne zice ăștia, hai ai la aia de a patra să le băgăm iarbă în clasă. Practic aia de a patra erau fix lângă ușa să urci sus, la niște scări. Ce ne hotărâm noi? Hai să facem acolo. Bine, hai să mergem. Nu știu de ce n-am luat după ei, dar am zis că mai face și noi un haz, ne mai alergăm unul pe altul, în fine. Vă dați seama, noi eram pe clasa a doua, acum trecu să ne batem cu aia de-a patra, dar am zis, noi ne dăm mari, ne batem, ne cred că ne băteau aia de ne rupeau. În fine. Era geamul deschis și hai bagă, am băgat la iarbă, și vine Sebi. Sebi era vărusul Petruț. O namilă, cred că avea 1,50 m. Aproape, zici că avea 12-13 ani, dar în fine. Face ăla. Ai dracu, dacă dacă vă mai prind aici, vă omor cu bătaie. Ia uite, cine omor cu bătaie. Când a auzit Sebi, al dracu, și a băgat ăla în fugă. A zis că era flash, dracu. În fine, ne alergă ăla până la noi în clasă, zic, al dracu, pute-l în gură. Hai dracu, al dracu, Teo, te-a pus cineva cu ideile voastre handicapate, proștilor ce sunteți, dracu, vă mai ia după voi.
taci, bă, că e vina voastră. Cum e vina voastră, mă? Ne încetăm noi o leacă și terminăm, intrăm la casă, da? Da, cam asta a fost povestea. Morala poveștii de azi.